Wow! Ți-a fost foame și tati? Da, tati meu. Hă? Da, tati meu. Ți-a fost foame rău? Da. Nu, papă. Nu. Ce ne-ai spus la tati că ți-e foame? Dacă vine pizza odată. Hai răbdare, tati. Ți-a fost foame rău, așa-i? Nu mănâncă, tati meu. Mâncați al tati glonțul. Dacă vine pizza. Hai răbdare, mâncați al tati glonțul. Gata, te ruda de salam și apoi mai mănânci și o pizza, bine? Tati. Tati, mi-e foame. Nu mănâncă, gata de acolo salamul ăla. Gata salamul.